Și acum, următoarea destinație? Chemiz. Chemiz? Unde este Chemiz? În Germania. În Germania. Și vom trece granița. Da, corect, că încă suntem în Austria. Mergem înspre München, ca și direcție de mers, doar că nu o să ajungem acolo. O să ne cazăm astăzi acolo, iar mâine o să avem o zi plină prin Germania, pentru că o să vizităm 3 obiective turistice, și anume lacul și palatul Chemiz și 2 palate de poveste din Germania. Nu mă pune să le pronunț numele, că nu am nicio șansă, doar că după relatarea unui coechipier de-al meu de aici din mașină, am înțeles că unul din ele ar fi palatul, castelul, după care s-au inspirat cei de la Disney și au desenat faimosul lor logo. Da? Chestiile astea le vedem și le aflăm mâine. Până atunci, hai să vă arăt repede și cazarea de aici, de la Chemiz. Am plătit 80 de euro pe o cameră dublă, într-un fel de han foarte vechi aici în localitate, dar arată super. Aici avem ușa, după care avem în stânga baia. Acum este Bianca înăuntru, baie normală, nimic spectaculos. Camera, care este destul de mare și are inclusiv un colțar cu o măsuță. Și aici avem balconul, care este foarte, foarte mare. Și de fapt de acolo, nu știu dacă se vede, o să plecăm mâine dimineață cu vaporașul pe lac. În plus, m-a interesat foarte mult să fim foarte aproape de port, unde ancorează vaporul, ca să nu mai plătim parcarea. Pentru că am fi dat, cred că vreo 6, 7, nu știu, 10 euro probabil pe parcare. Într-adevăr, sunt aici niște parcări mari, dar m-a interesat foarte mult partea asta cu parcarea, ca să știu că mașina e în siguranță și doi la mână că nu plătesc o groază de bani pe parcare. Cam atâta. În mare, ne vedem mâine cu vizitatul lacului. Și nu numai. La revedere! 8:20 și deja suntem pe ponton aici la Chemiz. Mergem să luăm biletele pentru feribot, să ne plimbăm un pic pe lac și poate să vizităm și palatul. Ce îmi place până acum, pe lângă faptul că totul este nemțește, ordonat, aranjat și așa mai departe, e foarte liniște. Foarte liniște. Nu. Thank you. Guten Morgen. 2 Inseltour West, please. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. I think I'm losing my mind now.
let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Don't let me down. Don't let me down, down, down. Haideți să vă dau și câteva informații despre lacul Chemise și Mez, sau cum s-o pronunța. El este situat în regiunea Bavariei, în Germania. Mai este denumit ca și Marea Bavariei. Este, bineînțeles, o zonă turistică foarte importantă, mai ales pe perioada verii, când aici vin foarte mulți nemți și austrieci și chiar și italieni. Lacul are 3 insule principale, pe una din ele ne aflăm și noi acum. Insulă pe care se găsește și palatul, să încerc să-i pronunț numele, Neues Scholz Herrenschmies, dacă îl zic corect. O să vizităm un pic palatul mai târziu, cel puțin pe afară. Singura șansă să fi intrat în interiorul acestuia era să luăm cu tur ghidat și din păcate turul începea de-abia, cel puțin în engleză, începea de-abia la ora 11:30. Noi suntem acum cam 8:30 și ar fi fost foarte târziu pentru noi ora respectivă, plus că astăzi mai avem încă 2 obiective turistice în plan, așa că ar trebui să renunțăm. Dar o să-l vedem pe afară și sunt convins că o să arate splendid. The most, so don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Yeah, don't let me down. Yeah, don't let me down. Don't let me down. Palatul este construit pe cea mai mare insulă de aici, de la Chemise. Până în 1873, pe insulă se găsea doar mănăstirea de aici, din spatele meu. În 1873, regele Ludwig al II-lea a venit pe insulă, a văzut insula și a zis: bă, îmi place foarte, foarte mult, și ghiciți ce, a cumpărat-o. Și, bineînțeles, a început să construiască palatul. Palatul reprezintă ultima, cea mai mare și cea mai impresionantă construcție a acestuia, dar el nu a fost finalizat. Nici măcar până în zilele noastre nu este finalizat. Cu toate acestea, rămâne un obiectiv turistic foarte important aici în Bavaria și mai ales în această zonă a lacului Chemise. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come sa, there's nowhere to hide. Get ready again for a round of applause. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause.
nowhere to hide. Get ready again for a round of applause. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come ça, there's nowhere to hide. Get ready again for a round. Prima atestare a mănăstirii de aici de pe insulă este din secolul VII și era o mănăstire benedictă foarte importantă. Iar la ora actuală, complexul care se poate vizita a fost construit în 1645-1649, iar o porțiune din mănăstire a fost convertită în muzeu. Get ready again for a round of applause. Come see what we have inside. Get ready, ready for a round of applause. Come ça, there's nowhere to hide. Get ready again for a round. Două ore jumate mai târziu, de fapt aproape 3 ore mai târziu, am ajuns și la Castele. Din păcate am făcut o mare greșeală pentru că nu am cumpărat biletele online. Nu le-am cumpărat în primul și în primul rând pentru că nu eram sigur la ora la care o să ajungem aici. Și pentru castelul Neuschwanstein, din păcate, biletele erau sold out, adică mai erau 2 bilete. Noi eram 3 și am zis, bă, aia e. Dar am luat pentru celălalt și acum o să mergem să îl vizităm pe acela. El se cheamă, sunt foarte cunoscute amândouă. Celălalt castel se cheamă Hogeschwaganau. Nu știu dacă se vede. În fine, ideea este că este cel de aici de sus de pe deal. This is what the Lord wants me to do. In my heart I just believe that there's no proof. I think about the chorus, the melody's important, but nothing sounds sweeter than the truth. I used to sip the whiskey and hit the bomb. I gave that up, now all my friends are gone. And my folks don't understand, I ain't no macho man, but I know how to write one hell of a song. Yeah, I'm a shy young man with a real big heart. I still haven't found where I belong, but you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song.
Castelul datează din secolul XIX și este un palat construit în sudul Germaniei, în apropierea orașului Füssen. Acesta a fost construit de regele Maximilian al II-lea al Bavariei și este și locul unde a copilărit regele Ludwig al II-lea. Wrote one for Bieber and one for Sean. I'm a simple type of artist who like to walk red carpets. I would rather write one hell of a song. But you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song. Yeah, I know how to write one hell of a song. Ok, și tocmai am ieșit de la castel. Din păcate, este proprietate privată. Nu poți filma și sau fotografia în interior, așa că asta este, ne mulțumim doar cu filmările de pe exterior. Să vă fac foarte repede și un rezumat. Am plătit 21 de euro pe biletul de intrare. Turul a fost audio guide. A durat, cred că 45 de minute a durat turul, deci nu e foarte, foarte lung. Mi-a plăcut pentru că nu s-a lălăit. De obicei la audio guide-uri încep și îți dau foarte multe detalii. Aici zicea foarte pe scurt în fiecare cameră ce și cum, după care ghidul care ne însoțea dintr-o cameră în alta ne mai dădea câteva detalii despre camerele respective. Cam asta în mare. Încă o chestie mișto și interesantă. Aici, de fapt și de drept, ziceam la început că a crescut Ludwig al II-lea, iar castelul pe care urmează să-l vizităm acum în exterior, nu o să mai încerc să-i pronunț numele, este castelul acestuia. Deci el a crescut la castelul ăsta, i-a plăcut foarte mult viața de aici, de la curte, și a decis să-și construiască și el un castel câteva dealuri mai încolo. Acum mergem să-l vizităm și pe ăla. This is what the Lord wants me to do. In my heart I just believe that there's no proof. I think about the chorus, the melody is important, but nothing sounds sweeter than the truth. I used to sip the whiskey and hit the bone. I gave that up, now all my friends are gone. And my folks don't understand, I ain't no much on man, but I know how to write one hell of a song. Yeah, I'm a shy young man with a real big heart. I still haven't found where I belong. But you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song. Big heart, I still haven't found where I belong. But you know, my sweet Lord gave me just one thing, darling. I know how to write one hell of a song. Yeah, I know how to write one hell of a song.
Tocmai plecăm de la ultimul obiectiv vizitat pe ziua de astăzi, castelul Neuschwanstein Castle. În fine, am pocit toate numele și le voi poci în continuare. Și am zis să fac și rezumatul zilei de astăzi. Am început cu lacul Chemiz și palatul de acolo. Ne-am plimbat cu feribotul și ne-am plimbat pe cea mai mare insulă din lac. A fost extraordinar de fain. La palat nu am mai intrat, costa 11 euro să intrăm, dar nu am mai intrat. Iar feribotul a costat undeva la 13 euro și a meritat. Am luat Insel West Tour, adică pe scurt puteam să ne plimbăm cu biletul ăsta pe insulele de vest sau partea de vest. Aia am și făcut. Cred că cam undeva la o oră și ceva ne-am plimbat cu feribotul acolo și încă vreo oră și ceva am stat pe insulă și am vizitat. A fost super, recomand la toată lumea. După care am venit aici și am vizitat primul castel. Biletul de intrare mi s-a părut ușor scump pentru că turul e relativ scurt, dar în același timp mi-a plăcut turul pentru că nu s-au lălăit. Din păcate, la cel de-al doilea castel nu am mai putut să luăm bilete pentru că mai erau doar 2 disponibile și, cum am mai zis, nu am vrut să luăm biletele direct de pe internet pentru că nu știam exact ora la care ajungem, iar ei te obligă să zici exact ora la care să vii să vizitezi. Una peste alta, o zi destul de lungă, cu 3 obiective și destul de obositoare, dar în același timp niște obiective superbe. Și înainte să închid filmarea, un singur lucru vreau să mai zic. Cred că l-am mai menționat ieri, dacă nu mă înșel, dar castelul din spatele meu este cel care a inspirat castelul din logo-ul Disney. Știți, acela când apare la începutul filmului castelul și cu cerculețul acela în jurul său. Cam atâta. Ne vedem mâine pentru că urmează o nouă țară și, bineînțeles, noi aventuri.